Și acum ne aflăm în spatele depozitului Dobrogeanu. Aici se află mulți saci. Saci. Eu sunt Roman Ionuț Marian, zis Pițurcă, și vă prezint un mic documentar despre cum se vând hainele. Deci, cum se vând haine? Păi, iei o haină, pui pe un stander, bineînțeles standerul să aparțină de magazinul dumneavoastră. După aceea, agăți un fraier pe stradă și arăți hainele. Păi, deci acestea sunt haine de vânzare. Haine ca aici nu mai vezi nicăieri, ești nebun. Haine de la, ca la noi, la nimeni. Să moară familia mea. Dacă nu, să moară familia ta. Deci, de ce să mai comentăm și astea? Cumpără ca să nu te iau la umor. Și dacă te iau la umor, după aia se lasă urât. Ajungi la florească. Așa. Deci, omul când vede așa, zice, asta mă omoară, să moară familia, să-i moare familia mea. Mă omoare asta. Păi, iau, frate, haine, dar cât costă? Păi că să vezi că 5 milioane de euro. Aoleu, dar ți-a fost haina lui Saddam Hussein și eu nu știu. Damul ăla nu a fost al lui Brad Pitt, cu metri, purtată de Vari Vigelie. Păi că o iau, domne, dar nu mai dați niciun capac, nu? Nu-ți mai dă, mă, ca eu. Păi, deci nebun la cap, cum ne faci de-asta? Omul cumpără haina, tu rămâi cu banii, ești mecher, ajungi mecher. Și tot așa, e bun. De ce să mai ocotim când putem să socotim? Când îți dai el bani, înțelegi? Mai socotești. Și cu asta am încheiat cu metri. Așa se vând hainele aici la Dobrogeanu cu metri. Hai noroc!